Ok, scorpionii mei frumoși, dragii mei, voi cei care știți că aveți ascendent scorpion și știți că berbecul vă cade, gradul 1 și gradul 2 din berbec sunt în casa a șasea. Aici la voi vorbim despre Saturn și Neptun care doar ce au intrat acum, recent au intrat în casa ta a șasea, unde vor pune focusul pe sănătate, pe muncă și rutina ta zilnică, da? Casa 6 ne vorbește despre eficiență, despre disciplină, despre să învățăm să fim într-un fel sau altul uh, eficienți, da? Util și eficienți. Și să știm să ne organizăm bine timpul. Saturn este el senior del tiempo, așadar trebuie să învățăm aici să avem, să ne facem timp pentru rutina noastră zilnică, să o avem așa cumva ca la carte. Pentru că este casa fecioarei, da? Fecioara încearcă să minimizeze eforturi și să maximizeze rezultate. Din punct de vedere al sănătății, pentru unii dintre voi, mare atenție să fiți, așa îmi vine să spun, cu ochii în patru, la substanțe toxice. Încercați să stați departe pentru că ne poate vorbi despre alergii, ne poate vorbi despre tot felul de infecții în ceea ce privește Neptun și Saturn, da? Acum, putem să vorbim în legătură cu Saturn, pardon, cu Neptun, putem să vorbim despre droguri, despre alcool și orice altă substanță, medicamente prea multe, poate unii dintre voi. Deci aici e vorba despre evită, nu neapărat evitați, însă responsabilizați-vă pentru ceea ce băgați în gură, da? Despre asta este vorba aici. Berbecul fiind o energie încăpățânată, o energie fixistă, o energie, nu știu cum să mai zic la berbecul ăsta că doar îmi aparține, are o viziune de tunel. El o ține pe a lui, nu? Se duce, dă cu capul în gard și cam asta e. Atitudinea în ceea ce vă privește este asta, da? Când vorbim despre sănătate, rutina zilnică și muncă, sunteți foarte, foarte cu viziune de tunel. Nu se înțelege nimeni cu voi. Saturn aici vine să pună ordine, disciplină, să te facă să devii responsabil pentru ceea ce bagi în gură, pentru ceea ce faci în fiecare zi. Da. De aia aveți mare grijă în legătură cu sănătatea, ce faceți. Pentru că unii dintre voi tindeți, poate unii dintre voi tindeți să cădeți în aceste uh, evadări ale lui Neptun, care să vă ducă către alcool sau alte prostii de genul ăsta, da. În primul și în primul rând îmi vine să spun și aveți grijă și la alimentație, pentru că este o casă de alimentație, aveți grijă și la diete. Ce fel de diete țineți? Nu știu, poate vă obsedați că v-ați îngrășat sau și începi să nu mai mănânci 3 zile, ce știu eu, ascultați corpul. Aici ca și cum ascultați-vă corpul și nu vă privați de niciun fel de substanță nutritivă de care corpul nostru are nevoie, da? Ar, ar fi benefic să vă îndreptați către a fi cât mai utili, atât pentru voi cât și pentru ceilalți. Aici fiind o casă a muncii și vorbindu-ne despre utilitate, intră și Neptun, bine, Neptun este aici, însă aduce multă compasiune, avem energie de compasiune aici, avem energie de salvator, pentru că berbecul uh, este un soi de luptător pentru cei neajutorați, casa șasea fiind o casă a sănătății. Putem să vorbim de persoane care, de ce nu, cel mai benefic în această perioadă să se îndrepte, pentru ei este să se îndrepte către cei neajutorați sau defavorizați într-un fel sau altul, să facă servicii, nu știu, servicii sociale, să meargă la spitale, la azil de copii, de bătrâni, nu știu, să fie voluntari. Nu neapărat toată perioada, însă să existe ceva care pe tine într-un fel sau altul să te ajute să fii, nu știu, să te simți mai bine cu tine și să nu mai fii atât de... Uh, atenție că berbecul e furios și pe casa șasea ce facem este că reprimăm
Când reprimăm, sănătatea noastră se vede afectată. În ce sens? În sensul de, cum se zice în românește? Vine să zic asimilare, nu? Nu mi iese cuvântul, da. Nu mi iese, acum nu mi iese. În fine, cam asta este ceea ce pot să spun în legătură cu Saturn și Neptun, că ar fi mai favorabil pentru tine să faci servicii sociale într-un fel sau altul. Nu e favorabil pentru cei care sunt egoiști. Aici, atenție, dacă ai un job în care tu ești, într-un fel sau altul, cel care dă cu pumnul masă, nu neapărat că ești șef, însă poate ai așa o putere, poate asupra colegilor de muncă, cel puțin ești în evidență față de ei, nu e o energie favorabilă, da, să te comporți așa. Dacă vrei să-ți fie doar ție bine, vei întâlni dificultăți. Aici avem frâne, aici avem quadraturi, nici Saturn, nici Neptun nu acceptă acest tip de comportamente. Neptun, am spus în introducere că vine cu acea energie de compasiune și Saturn vine cu asumare și responsabilitate și bineînțeles că vine cu rezultate pe termen lung sau efectul sau efectele comportamentelor tale, da? Din prezent se vor vedea rezultatele în timp. Consecințe vor exista, adică vreau să zic, da. Așadar, Jupiter părăsește casa ta a 8-a. Pleacă din Gemeni, din casa ta 8-a și trece în semnul racului, în casa ta 9. Timp de un an, probabil că unii dintre voi v-ați focusat pe vindecare. Vindecare profundă. Aici, casa 8 este despre profunzime, profund emoțională, traume. Poate că unii dintre voi ați avut traume din relații, din alte momente din viața voastră și așa mai departe. Și aici ca și cum focusul tău în ultimul an a fost pe asta, da? Mm, Poate, ori tu ai fost într-un mod conștient focusat pe vindecare, ori alții dintre voi, de ce nu, Jupiter a încercat să vă pună focusul pe acele traume, însă ați preferat să nu vă uitați sub preș, pentru că casa 8 este casa în care băgăm mizeria sub preș și nu vrem să o vedem, da. Depinde de la caz la caz. Eu n-am de unde să știu care este cazul fiecăruia dintre voi, însă există și această variantă. Orice semn zodiacal, orice energie, orice planetă, orice casă are și o parte pozitivă și una negativă. Așadar, ați reușit sau nu ați reușit, voi știți. Poate că unii dintre voi mm, hai să spunem așa că v-ați pierdut în a încerca, să zicem așa, să vă vindecați. Ați încercat, dar v-ați pierdut pe drum. De ce? Pentru că aici vorbim despre o energie a gemenilor. Gemenii uh, e o energie dispersă în care acum stă focusul 5 minute sau mă rog, o zi stau focusat pe un lucru, după aia altceva îmi distrage atenția, mă iau cu altceva, uit că eram focusat deja pe altceva. Și aici vorba despre, ok, poate unii ați reușit, poate alții n-ați reușit, poate unii ați fost așa în dute vine, într-o continuă dualitate, da? Acum Jupiter intră în casa ta a noua, în casa lui, casa nouă îi aparține lui Jupiter, unde va sta un an de zile și probabil că îți va schimba destul de multe perspective în legătură cu viața și sensul vieții. De această dată, focusul tău va fi îndreptat
că nu va mai fi pe mental, ci va fi cumva așa de în suflet, ca și cum emoțional. Tot ceea ce vei învăța în această perioadă, în acest an, va trebui să fie selectat, da, trecut prin filtrul tău emoțional, integrat, tot ce înveți trebuie integrat pentru a-ți putea rezolva acele probleme emoționale legate de trecut, familie sau scopul vieții. Marea problemă în casa nouă este pentru cei care cred că știu tot. E cea mai mare problemă și Jupiter este în casa lui și aici putem să vorbim despre unii dintre voi care credeți că le știți pe toate și aici este cea mai mare problemă. Le știți pe toate în ce sens? În sensul, în legătură cu cum funcționează viața, faptul că aici vorbim despre o energie subiectivă, să nu uităm ce am spus la începutul materialului, în introducere. Vorbim despre o părere subiectivă pe care o avem, ne aparține, este o părere privată. Acest tranzit poate, într-un fel sau altul, pe unii dintre voi să vă facă mai încrezuți în cazul în care, da, mai prepotenți, în cazul în care credeți că aveți dreptate cu absolut orice. E ca și cum veți pierde un an de zile fără să învățați nimic din acest tranzit. Veți pierde un an de zile, pur și simplu, da? Pentru că casa nouă este despre învățat. Este despre deschiderea noastră către a învăța lucruri mult mai înalte decât deja știm. Poate fi un foarte bun moment pentru cei care sunteți scritori, de exemplu, da? Poate, uite, aveți darul scrisului sau al vorbitului sau nu contează. Este, pentru că casa nouă se referă și la um, o publicare de cărți, să zicem așa, da? Um, În această perioadă de un an de zile este posibil să puteți publica o carte în cazul în care deja sunteți pe publicat. Mai ales că aici o să avem în casa nouă o să avem pentru voi luna nouă, da? Deci aici vorbim despre semințe pe care le poți depune deja, să poți să îți dorești, de ce nu, să-ți publici cartea, în cazul în care vorbim despre asta, în următoarele 6 luni de zile. Deocamdată, dacă încă nu se întâmplă acest lucru sau nu se întâmplă în această lună, poți să începi să îți dorești acest lucru și să mergi la toate editurile din orașul tău, de ce nu și online, pentru că este casa online-ului, una dintre casele online-ului, așa că este o perioadă favorabilă acest an pentru voi în ceea ce privește publicarea unei cărți, în cazul în care sunteți scriitor, da? Călătorii în străinătate, putem să vorbim despre abundență de călătorii în străinătate sau contacte cu persoane din străinătate, de ce nu? Sau din alte culturi. Putem să vorbim despre facultăți, poate unii dintre voi, dacă sunteți tineri, puteți să vă hotărâți în sfârșit la ce facultate să vă înscrieți, da? Deci vorbim aici despre lucruri de genul ăsta. Jupiter formează quadratură, va sta în quadratură până pe jumătatea lunii iulie, până pe 15, eu zic, da? Ok. Până pe 15 aici am o tensiune între Jupiter și Saturn și Neptun din casa ta a 6-a. Quadratura este o energie, hai să o numim tensionată, care trebuie să învățăm să o depășim. Ideea care este aici? Că pentru unii dintre noi poate să fie benefic să facem anumite ajustări, pentru că dacă vorbim despre tensiune între dorința mea de a studia ceva, de exemplu, sau de a călători și faptul că nu pot din cauza că sunt la job sau din cauza că am un job și nu am timp să fac și o altă carieră în plus. Dacă faci ajustările necesare, vei găsi timp. Aici trebuie să înveți să fii eficient aici, în zona berbec, ca să poți să
ajungi să faci ce ai de făcut în zona rac. Uh, În cazul în care vorbim despre o quadratură sau o tensiune între faptul că tu ai părerile tale aici foarte subiective și nu-ți schimbă nimeni, tu le știi pe toate, cum am zis mai devreme, și tensiunea poate fi atenție cu figurile de autoritate, un șef, un, nu știu, un părinte, de ce nu, oricine, pentru că e casa șasea. Casa șasea e rutina mea zilnică, adică ies din casă, mă întâlnesc cu vecinul, mă întâlnesc cu colegul de muncă, mă întâlnesc cu șeful în fiecare zi la muncă, mă întâlnesc cu habar n-am, da? Cu mamaia, cu tataia. Aici vorbim despre faptul că poți avea parte de tensiuni între tine și figurile de autoritate sau persoane mai mature decât tine din cauza faptului că tu consideri, de ce nu, că le știi pe toate. Și aici eu nu-ți recomand să o mai ții pe a ta, îți recomand să faci ajustările necesare în tine, să într-un fel sau altul empatizează, pentru că racul vorbește despre empatie, empatizează cu cum te-ai simțit tu, pune-te în bocancii celuilalt. Dacă tu vii așa să-i dai cu părerea ta în capul unei persoane, cum crezi că te-ai simțit tu dacă cineva vine să îți zică nu ai dreptate, așa e, cum zic eu. Da? Deci aici empatizează un pic, nu poți să cumva să o mai ții langa atâta, da? Pentru că vor continua să existe tensiuni, probabil. Acum, ce mai avem aici? Jupiter, am vorbit despre el, ok. Uranus. Uranus părăsește casa ta a șaptea, îl avem aici și este pe punctul de a intra în casa ta a opta, timp de 6 ani de zile aproximativ. Probabil că ți-a adus diferite surprize, evenimente neașteptate în ceea ce privește relațiile tale personale. Unii dintre voi poate ați divorțat, alții v-ați despărțit, alții ați trecut prin procese, casa șaptea este și o casă a proceselor, alții ați rupt contracte de muncă sau ați rupt un contract de asociere, nu contează. Da? Mm, multe lucruri neașteptate, probabil, în ceea ce privește relațiile personale în ultimii 6 ani de zile aproximativ. Acum, mă rog, acum nu, mai exact pe 7 iulie, luna viitoare, însă am vrut să-l bag în context pentru că formează o quadratură cu Marte, așadar Uranus din casa ta 7 trece în casa ta a 8. Pe unii dintre voi poate că aici, de ce nu, Uranus vă poate dezvălui anumite secrete. Acum nu știu dacă e vorba neapărat de partenerul de viață, pot ieși la suprafață anumite secrete în legătură cu partenerul de viață, cu un asociat, pentru că este o casă care continuă, povestea din casa 7 se continuă în casa a 8. De aia ni se formează în casa a 8 multe traume din relațiile pe care le-am avut, da? Sunt legate între ele aceste două case în legătură cu relațiile. Pentru că este o casă de fuziune, aici simțim nevoia să ne fuzionăm cu celălalt la nivel mai intim. Ok. Bun. Și aici putem să vorbim pentru unii dintre voi secrete care Uranus le va scoate la suprafață sau le va dezvălui în legătură cu partenerul de viață, cu un asociat. Alții dintre voi poate veți părăsi o relație sau veți fi părăsiți. Niciodată nu se știe, Uranus vine cu surprize. Părăsiți fără nicio explicație. Ori ați fost părăsiți fără nicio explicație, ori veți părăsi, ori veți fi părăsiți fără nicio explicație. Nu neapărat acum. Uranus va sta 7 ani în casa ta 8-a. Ideea este că va face primul pas. Când atinge primul gradul 0, să zicem așa, al berbecului, e inevitabil să nu se întâmple ceva. Da? E inevitabil. Așadar, surprize peste surprize și schimbări importante și profunde în interiorul vostru poate fi pentru alții dintre voi. Puteți să începeți aici să faceți cine știe ce terapii. E un proces lung de 7 ani de zile, da? Schimbări din punct de vedere interioare. Poate
o terapie profundă unii dintre voi. Marte, din casa ta a 10-a, îl avem aici, da? Marte te activează foarte tare din punct de vedere al, hai să zicem așa, al voinței în cariera ta. Vei fi plin de energie, într-un fel sau altul. Energie, curaj, ambiție în a-ți atinge niște obiective profesionale, iar asta poate produce tensiune între tine și partenerul de viață. Casa a 10-a și casa a 7-a, da, vorbim despre tensiuni între Uranus și Marte. Acum, când vorbim despre tensiuni între casa a 10-a și casa a 7-a, oricum ele în, uh, din horoscop sunt așezate în tensiune, da? Toate aceste case sunt așezate în tensiune. Casa 1, casa a 7-a în opoziție, casa a 10-a, casa a 4-a în opoziție, însă fiecare dintre casa 10, casa 1 face quadratură, casa 10, casa 7 formează quadratură, casa 7, casa 4 formează quadratură, casa 4, casa 1 formează quadratură. Așadar, sunt în tensiune. Această axă fixă, să zicem, este în tensiune. Așadar, nu este o noutate, aș spune, pentru unii dintre voi să existe tensiune între job și acasă, în cazul vostru sau în ceea ce vă privește. Că este bine sau că nu este bine, că tu știi să faci față acestor tensiuni și că tu știi să împaci și capra și varza, tu știi. Eu nu am de unde să știu. Tu știi cum te comporți, tu știi cât de bine manevrezi, să zicem așa, aceste energii, da? Cum le folosești. Fiind plin de curaj, energie, ambiție și atingere de obiective personale, și fiind vorba despre o tensiune, această tensiune trebuie eliberată într-un fel sau altul, ori opunându-te partenerului de viață, ori el încearcă sau ea încearcă să te împiedice într-un fel sau altul să-ți atingi obiectivele profesionale sau, dacă nu e vorba despre un partener de viață, pentru că poate nu ai un partener de viață, aici poate fi, nu știu, orice altă persoană cu care tu ai o relație personală. Poate fi inclusiv șeful tău, da? Pentru că vă vedeți în fiecare zi. Poate fi numită o relație personală, da? De ce nu? Sau oricine altcineva. Dar tu vei simți, vei vedea care este tensiunea și care trebuie să aibă legătură um, cu jobul. Acum poate fi tensiune între partenerul tău și unul dintre părinți care e așa mai țâfnos și se bagă între voi. O altă variantă poate să fie și asta, na. Și tu va trebui să știi cum să dregi treaba aici între ei, da. Bun, despre luna nouă în RAC, luna nouă știm că este acea, cum să spunem, intenție de a pune semințe noi pentru a deschide un ciclu nou. Pentru unii dintre voi puteți să depuneți acele semințe pentru studii noi în cazul în care asta vă doriți, pentru a vă muta în altă țară, de ce nu este o casă a străinătății, pentru a face călătorii sau nu neapărat mutare, ci călătorie pur și simplu în următoarea perioadă. Poate ai planificat sau poate vrei să-ți planifici. Acum pune intenția, da? Sau pune sămânța de intenție, cum zic eu. Reîntoarcerea acasă pentru unii dintre voi poate fi, poate sunteți în străinătate și până la urmă vă hotărâți sau vreți în următoarele 6 luni, aveți în plan să vă întoarceți acasă și ar trebui să vă faceți de acum planurile sau intenția. Pluto a intrat recent în casa ta a 4-a, unde, bineînțeles, aici vorbim tot despre casă. În momentul de față, Pluto este retrograd. Poți să faci o introspecție și să vezi în ceea ce privește schimbările care trebuie să le faci acasă sau în casă. Poate unii dintre voi trebuie să vă apucați de spart pereții, nu știu, habar n-am. Îți curg țevile, trebuie să te apuci de reformă în casă, de ce nu? Pentru alții dintre voi poate fi vorba despre familie. Ai nevoie să-ți înfrunți, nu știu,
un membru al familiei, ai nevoie să îți înfrunți gândurile care te sperie, pentru că Pluto vine cu destul de multă energie de frică într-un fel sau altul, da? Mi-e frică să mă iau în gură cu mama sau cu tata sau cu fratele meu sau cu nu știu. Deci aici vorbim despre ok. Sunt 20 de ani de tranzit în legătură cu Pluto, în această arie. Mulți ani de acum înainte vor ieși la suprafață evenimente. De ce nu? Dureroase din copilărie. Casa patra este casa racului în origine, unde vorbim despre toate traumele noastre pe care le păstrăm în casele de apă, băgăm suprești, dragii mei. Încercăm să evităm să intrăm în contact cu tot ceea ce am trăit, da? Putem să vorbim despre evenimente din copilărie, comportamente infantile din punctul nostru de vedere, ori noi suntem infantili, ori avem pe cineva din familia noastră care este infantil și aici, da, mentalitatea noastră poate este infantilă sau a celor din familia mea. E ca și cum tot ce te trage în jos, pentru că e casa patra, casa cea mai în joasă, aici se află fundul cerului, e ca și cum aici e noapte tot timpul, nu vrem să privim zona asta, da? Mm, Sunt lucruri care nu le vedem, e ca casa patra, ca și cum nu văd ce se întâmplă în casa mea, în interiorul meu, da? Și aici este, ok, cu Pluto putem să încercăm să facem o revizie profundă, acum că e în retrogradare, a trecutului, să cauți traume în cazul în care existăm și să le găsești, să încerci să te eliberezi de ele. Pluto vine cu o eliberare. Când Pluto se va pune în mers direct, le va activa din nou. Acum poate că de când a intrat în retrogradare de vreo, cred că are 3 săptămâni, probabil, nu mai țin exact, nu am acum la mine hârtiuțele, însă de vreo 3 săptămâni probabil că te simți un pic mai liniștit așa, însă când va ieși din retrogradare, nu știu în ce moment va ieși din retrogradare, îi durează ceva retrogradarea lui Pluto, probabil 6 luni durează, undeva pe acolo, cred, însă într-un alt material voi scoate și această informație. Um, Le va activa din nou, după cum am spus, și într-un fel sau altul va aduce evenimente care să te facă să vezi că trebuie să scapi neapărat de aceste traume sau ce-or fi ele, trăiri, frici, nu contează, pentru că te trag în jos. E ca și cum dacă te uiți un pic în viața ta de familie, de exemplu, sau în ceea ce privește trecutul tău, poți să vezi dacă există consecințe. Și dacă aceste uh, traume sau evenimente sau frici uh, îți, te fac să ai un comportament inconștient într-un fel sau altul. Da. Pluto este o energie terapeutică, să nu uităm ce am spus în introducere, da? E ca și cum Pluto nu caută decât să noi să săpăm acolo, pentru că de-aia este cumva, are legătură cu iadul, are legătură cu uh, profunzimile, da, Pluto are legătură, trebuie să ajungă în profunzime, da? Și de-aia este terapeutică. Odată ce ne recuperăm pentru totdeauna cu Pluto. Nu mai stăm să mai batem câmpii. Ne-am vindecat când a trecut Pluto pe undeva și l-am acceptat ca terapie, ne vindecăm, renaștem, atunci renaștem, da. Așadar, Pluto nu caută decât să ne recuperăm adevărata putere personală și să nu mai lăsăm trecutul să ne tragă în jos sau să ne împiedice să evoluăm. Cam asta este aici, să zicem, în ceea ce vă privește, ce pot eu să spun. Nu mai am altceva pentru voi. Vă pupăcesc, ne vedem data viitoare. Ciao!